De curând am văzut un, de curând, mă rog, e scos de mai de mult timp, însă am văzut într-un clip că am fost cumva criticat că de ce nu am continuat cariera mea de inginer în domeniul auto. Că nu sunt un inginer în adevăratul sens al cuvântului, că știu doar teorie, că bla bla bla. Comentarii, domne. L-am adistrat și l-am și salvat. Dacă erai cu adevărat un inginer, trebuia să rămâi acolo, în service, unde lucrai. Dacă era un inginer de succes, lucra la una din multele companii din automotiv care sunt la noi, sau mergea mai sus, în Germania, în Anglia, chiar și în America, poate chiar și în Japonia. Desigur, și domnul Mihai Popescu a făcut un clip despre mine în care povestea el acolo ce îi place și ce nu-i place la mine, dar eu din tot clipul ăla am înțeles asta. Eu l-am apreciat, este de apreciat. Da, eu asta am înțeles, dar la sfârșit zice că... Despre el ca inginer, el nu este un inginer de succes. Așa că de ce am ales eu, și o întrebare bună de discutat, nu răspund neapărat la critică, vreau să explic de ce am ales să fac asta. Și poate că sunt și alții care sunt în aceeași situație ca mine sau trec printr-o perioadă dificilă și poate că îi ajut să iau o decizie. De ce am ales să nu rămân în service? De ce am ales să nu continui neapărat pe inginerie? Fiecare domeniu are părți care sunt mai bine sau mai prost plătite. Ca să fiu în service, în primul rând, eram angajat. Când treci de la angajat la angajator, e un pas foarte mare. Iar ca să ai succes și ca angajat și ca angajator, este foarte greu. Banii pe care eu îi câștig ca angajator nu poate să-mi dea nimeni la statutul de angajat. Nimeni, nici măcar în SUA, dacă mă duc proiectant, șef, chief engineer la Honda, la ce vei tu, nu luam banii pe care eu îi fac în România din Râmnicu Vâlcea, zona aia de hackeri, știi, dacă ai auzit de ea. Ce înseamnă de fapt un inginer? Un inginer este un nene sau o tanti, că sunt și femei inginere, mama este ingineră auto, care vine cu o soluție la o problemă. Un inginer știe multă matematică, a făcut multă matematică, are logică în gândire, logica aia îl ajută să găsească o soluție la o problemă. Iar în inginerie sunt probleme de genul. În domeniul auto, trebuie să facem o mașină care să coste atât, putere atât, motor atât, emisii atât, accelerație atât, roți atât, suspensie atât, greutate atât. Ai niște specificații și au o echipă de ingineri, fiecare pe bucățica lui, un project manager care coordonează tot acești ingineri, da? Ca să scoată un produs pe care să-l vândă către mase, da? Către flote, către mase, către oameni de afaceri, către toată lumea. Deci un inginer este un om care vine cu o soluție la o problemă. Și asta nu e doar în domeniul auto, e și în domeniul farmaceutic, și în domeniul alimentar, și în domeniul chimic, și în domeniul, nu știu, sunt ingineri de toate soiurile. Toți trebuie să cunoască bine, în ghilimele, limba matematică și să aibă logică. Restul se învață. Eu am avut altă abordare și am făcut și un clip mai de mult despre asta. Eu n-am vrut să stau să ingineresc eu probleme pentru nimeni. Clienții sunt dificili, mașinile nu sunt pe placul meu care vin în service, vin numai tigăii la reparat. Munca cu omul e dificilă. Banii nu erau deloc prea interesanți, 2000 de lei și dacă ajungeam pe nu știu unde. În Vâlcea cred că cel mai bine plătit șef de service nu depășește 5.000 de lei net, bani în mână. București, poate ceva mai mult, dar cred că nici la nivel de țară nu depășești 10.000 de lei. Și 10.000 de lei e un salariu foarte bun în România. De-aia am vrut mult mai mult de atât. Mult mai mult de atât. Eu banii ăștia îi fac acum din investiții, nu lunar, dar îi fac, o să-i fac curând lunar, din investiții, stând aici, în camera asta, sigilat, fără să fac nimic, o să-i fac fără să mișc un deget. Eu am vrut să ingineresc pentru mine o viață mai bună. De asta am ales să nu stau să ingineresc eu pentru nimeni. Bine, în serviciu nu făceam eu cine știe ce inginerie. Aveam un post de inginer, făceam inspecții tehnice, eram șef de serviciu, făceam diagnoză, trebuia să interpretez diagnoze, trebuia să țin evidența actelor. Dacă era să plec din service, să mă duc mai sus, să mă duc
să proiectez piese pentru... Am avut un coleg care proiecta piese pentru Jaguar, pentru Ford, proiecta elemente de interior pentru Ford. Nu e pasiunea mea să stau în fața unui calculator, să desenez piese și să primesc 2-3.000 de lire, că mai mult se plătește, că 4.000 maxim dacă ești senior, bla bla bla, cu experiență. Muncă multă de birou, dureri de spate, în orice caz la un moment dat devenea monoton, indiferent unde lucrai. Am cunoștințe care lucrează în afară pe așa ceva și nu sunt tocmai cei mai fericiți, da? Adică, hai să fiu sincer cu mine și cu voi. Eu m-am gândit la mine, să-mi fie mie bine, da? De asta n-am ales. Îmi place matematica, îmi place fizica, îmi plac mașinile, îmi plac cifrele, îmi place comerțul. Și am ales ce a fost mai bine pentru mine, să mă detașez și să vin cu niște soluții la următoarea problemă. Cum faci bani în România fără să fie nevoie să mai fii angajat, da? Și să vii cu ceva al tău, să vii cu ceva creativ. Am inginerit o soluție pentru mine. Și știi care e chestia? Am găsit-o. Provoc toți inginerii care lucrează, unde spunea Mihăiță că lucrează și nu numai, toți care, domne, dacă erai un inginer de excepție, te duceai, rămâneai în service sau te duceai nu știu la ce cursuri și rămâneai la BMW și la BMW se câștigă 2-3, maxim 5.000 de euro dacă ești foarte bun, în Germania la fabrică. 5.000 de euro în Germania e vreo 1.000 și ceva de euro chiria, e 1.500 de euro între 1.000 și 1.500 de euro chiria în Bavaria, unde e foarte scump. Un apartament în München, în Munich, este undeva la 500.000 de euro, două camere, m-am uitat, 70-60 de metri pătrați. Și un apartament pe care le-i în Vâlcea cu 80.000, 90.000, acolo îl cumperi cu 600.000. Costurile, mă rog, mâncare, chestii sunt similare cu cele de aici, dar ai alte, pe lângă asta ai multe alte costuri. Tot angajat ești, tot nu ai timp, tot devine monoton, tot nu ai libertate. Pentru mine au fost esențiale următoarele lucruri. Să-mi fac o afacere online, să am libertate, să nu mai depind de nimeni. Astea au fost pentru mine cele trei probleme, la care am venit cu o soluție. Deci pot să zic că am inginerit o soluție, da? Făcând treaba asta. Iar dacă tu, dragă urmăritor, ești într-o situație în care trebuie să iei o decizie, eu îți sugerez să iei decizia care este cea mai favorabilă ție. Nu contează ce zice mama, ce zice tata, ce zic urmăritorii, ce zic cunoștințele, pentru că și eu am rude care comentează. Au comentat, m-au luat la mișto. Că stau nu știu cum la volan, că nu știu ce nu fac, că mă prostesc, că și asta o iufă, că o să te văd de ce o să faci când o să se ducă și cu YouTube-ul, că numai chestii de genul ăsta. Aceleași rude care acum sunt până aici în gât de datorii, cu probleme și prieteni, care au posturi bine plătite teoretic prin diverse țări, care n-au o viață tocmai fericită, da? Deci eu m-am gândit la mine, să-mi fie mie bine. Și din păcate chiar nu-mi doresc, și o să sune foarte arogant, foarte urât din partea mea, dar chiar nu o să postez viața mea personală pe internet, care este foarte bună. Fac ce vreau, când vreau, cum vreau, și mai multe detalii nu pot să dau, pentru că nu ar fi frumos să fac asta. Dar eu, la Vâlcea, duc o viață foarte bună. Mai bună decât cred că aș fi dus-o în altă țară. În București am parte de aglomerație, nu-mi trebuie. În alte țări am parte de aglomerație și de rasismul ăla că bă, ești român, nu-mi trebuie. Pot să mă duc să mă plimb, pot să mă duc în weekend în București, pot să mă duc la shopping, pot să-mi cumpăr ce vreau, pot să fac ce vreau. Am această libertate pe care dacă lucram într-un service sau rămâneam în service, nu aș fi avut-o niciodată. Și nu vreau să jignesc pe nimeni care face asta, pentru că și eu am făcut-o și știu că e greu și știu cum e. Dar dacă îți dorești să pleci și să evadezi de acolo, există soluții. Soluția e chiar la tine. Trebuie să studiezi, să documentezi. M-am trezit la 6, m-am culcat la 11, am nopți nedormite, am copil, am foarte multe lucruri de făcut. Nu am fost în cluburi, nu am fost la femei, nu am fost la bere, nu am fost la remi, nu am fost la poker. Am stat și am lucrat și am muncit. Concediile mele erau la muncă, weekendurile mele erau la muncă. Acum nu mai e chiar așa pentru că am familie și nu pot să stau non-stop robot aici, dar când eram singur, eram robot.
eram robot din ăla, automatizat, știi, adică veneam aici, mă rog, partea cealaltă, la tablă, filmam, lucram, editam, postam, n-aveam ajutoare, am învățat singur să fac tot și YouTube-ul este locul unde, și internetul de astăzi este locul unde găsești orice skill, poți să înveți orice skill de la zero, dacă stai și studiezi absolut tot contentul despre acel subiect dacă te interesează cu adevărat. Nici măcar nu trebuie să-ți cumperi cursuri, poate doar să aprofundezi ceva. Dar sunt, deci efectiv, mă pasionează o chestie, n-am spus-o până acum, mă pasionează smelting și blacksmithing, adică să fii forjur. Și am găsit un canal care asta face, Alex Steely. Are 3, 4, 5 milioane de abonați cât are acum. Bă, dacă vrei să înveți forging, blacksmithing, să devii forjur și să-ți faci o afacere de forjur, nu știu, dau un exemplu, să faci artă, să faci filmulețe, să faci tutoriale, să faci ce vrei tu, există un tip care are, cred că, 1000 de clipuri numai despre așa ceva, te învață de la zero cum să devii forjur. Acest lucru nu era posibil acum 30 de ani. Să găsești tu o idee, să o cauți pe internet și să găsești 5000 de clipuri despre ea, să le studiezi cu atenție, să te apuci să exersezi gratuit și să înveți. Eu asta am făcut cu ceea ce fac astăzi. Editare video, business, investiții, chiar și auto, comerț, le-am învățat din cărți și din YouTube. Două locuri. Asta am făcut toată ziua, am studiat. Repet la ideea principală. Am preferat să ingineresc o soluție pentru viața mea, să-mi fie mai bine. Și am studiat mult lucruri care nu țin de inginerie, lucruri care au ținut de dezvoltare personală, de finanțe, cum funcționează economia, cum funcționează investițiile, în ce investesc. Și pe lângă toate aceste lucruri, nici nu am cheltuit banii pe care îi fac într-o lună. Eu investesc în permanență toți banii pe care îi fac. Am mai multe detalii despre asta pe comunitate, pe Join. Pentru cei care te vor critica, domnule, dar de ce n-ai făcut aia? Pentru că mi-a fost mie mai bine. Dă-l drecu și de ambițios, mai zicem. Dacă ție ți-e bine să fii acolo limitat, stai acolo că stai bine, dar nu mă deranja. Din păcate, mulți te vor deranja dacă ai de gând să evoluezi. Să devii singur și criticat este o consecință atunci când evoluezi. Când evoluezi, vin toți și te mușcă și care mai de care are păreri. Sper că am acoperit întrebarea, domnule Mihai, adică nu era pentru tine neapărat clipul ăsta, dar știu că și tu ai spus și m-am gândit să-l dezvolt ideea. Vă salut pe toți, vă urez succes și să prosperați. Ne vedem în următorul episod.